așa sexy. Hai, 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 hai. De ce te-ai întâlnit, mă, cu mine noaptea la Viena? De ce te-ai întâlnit cu mine noaptea la Viena, mă? De ce? Haide, nu trebuie să fiu sexy, eu sunt inteligentă. Eu nu mă întâlnesc cu tine noaptea. Bine, sigur mai inteligentă decât Simion, asta cu siguranță este bună, dar trecând peste asta, doamnelor și domnilor, începem a doua oră de Politica Zilei. Sunt Ioana Constantin, vă mulțumesc că sunteți aici. Să știți că doamna Șoșoacă i-a zis Simion că e fătălău, că sunt fătălăi ăștia de la ur. Nu, mi se pare că au ținut morțiță și confirme, au plecat în sală. După ce au făcut de mai circo, au confiscat tribuna, au trecut la alte amenințări, au apărut alți parlamentari în afară de Simion care au amenințat pe acolo, s-au îmbrâncit, s-au urechea, sau toate cele, au plecat în plen. Eu acum ce vreau să întreb, dacă e vreun televizor deschis la vreun grup AUR de la Senat sau de la cameră, v-a zis PNL-ul să... Da? A zis? Ați PNL-ul să plecați? Că PNL-ul a orchestrat toată povestea asta. PNL-ul, pentru că PNL-ul stă și cu minte, ei stau în bănci acum, ei sunt aia serioși, ei nu se bagă în chestia asta. Bine, ei nici n-au nimic de zis, eu n-am văzut nimic, domne, ai pe ministru de la finanțe, ai ceva de zis ca partid liberal, zici ceva despre bugetul țării. Nimic, dar nici nu, zici că nici nu erau în sală, erau niște copii așa cu minți acolo, stăteau cu minți. Ăștia se băteau, se îmbrânceau, se înjurau, se alergau. PNL-ul nimic, absent așa, nu știu, PNL-ul n-a primit voie de la PSD și ca atare a ordonat la AUR. Cam asta s-a întâmplat, pentru că până acum aveam cu toții niște dovezi și niște discuții despre cum PSD-ul ține națe AUR-ul. E, pare că a trecut la alt stăpân AUR. A trecut la alt stăpân. Și aia e, grupul de la Ardeal a fost mai puternic, se pare, cu AUR-ul. O să vă arăt și imagini și poze cu cine s-a mai întâlnit domnul Simion, ca să vedem în ațele cui joacă AUR-ul. Și pentru ce tot acest scandal monstru și cum o să arate anul electoral. Noi, în loc să vorbim de buget, de lucrurile reale din buget, stăm și ne uităm la ei cum se aleargă, cum se urechează la propriu, plouă cu plângeri penale, cu plângeri în Parlament. Șeful Camerei Deputaților ce că vrea să angajeze o firmă de pază și că nu e convins dacă firma de pază face față la ce se întâmplă în Parlament. Își punea întrebări dacă i-ar face față domnului Ghiță, care a urecheat un parlamentar de la USR, care parlamentar a depus o plângere. La nivelul ăsta suntem în Parlamentul României. Asta în timp ce, în continuare, o fetiță e în comă la Odorheiu Secuiesc. Avem date noi din această anchetă și o să vă arătăm și acolo în crengături cu firme abonate la stat, chirii dublate așa peste noapte, acolo de primăria de la Odorheiu Secuiesc. Să ne uităm și la lucrurile astea și la alte chestiuni care țin de zona reală a României în aceste următoare două ore de Politica Zilei. Începem! Invitații mei și ai dumneavoastră la această oră în platou alături de mine, Sebastian Bodu, fost președinte ANAF. Mulțumesc foarte mult, Sebastian, că ești aici. De asemenea, avocatul Bogdan Bărbulceanu. Mulțumesc foarte mult, Bogdan. Și eu mulțumesc. Printr-o legătură video, ni se alătură Emilian Isăile, jurnalist Spot Media. Mulțumesc, Emilian. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Îl așteptăm pe Marcel Ciolacu în plenul Parlamentului. Vedeți imagini live. V-am spus că AUR a părăsit plenul. E ceva mai multă liniște. Ora trecută v-am arătat cum confiscaseră tribuna. Între timp vreau să vă arăt imagini cu declarațiile parlamentarului USR, care a fost urecheat la propriu de Ghiță de la PSD aseară, și plângerea pe care vrea să o depună și Diana Joșoacă a depus plângere penală astăzi, da, împotriva lui Simion. Hai să ascultăm cu plou, cu plângeri. Parlamentul asta se ocupă oamenii ăștia. Voi depune o sesizare către președintele Simones Alfred. O sesizare în urma incidentului care s-a petrecut ieri în Parlament. Un incident foarte trist. Nu mă așteptam să fiu eu victima și niciun coleg de-al meu să fie victima unei agresiuni fizice. Domnul deputat Daniel Ghiță și-a permis aici pe hol să mă agreseze fizic. Nu înțeleg care a fost motivul fără să-l fi provocat. A ales să mă tragă de ureche. E un semnal prost din partea Parlamentului și nu trebuie să ne mirăm de ce cetățenii au ajuns să nu aibă încredere în această instituție. Domnul deputat Daniel Ghiță, deputat PSD, a adoptat această agresivitate, atât verbală cât și fizică, de la partide precum AUR și de la doamna Șoșoacă. Această agresivitate nu face altceva decât să știrbească din imaginea acestei instituții. Este Sebastian Cernic, este parlamentar USR, care aseară a fost urecheat la propriu de Daniel Ghiță, parlamentarul de la PSD.
Asta după ce s-au mai încăierat și cu udemeriștii, asta după ce s-au înjurat cu cine au prins, inclusiv cu doamna Șoșoacă, așa cum vă spuneam. Deci un circ fără margini în Parlamentul României. O să mai vreau să mai vedem și alte imagini de aseară, dar și de astăzi din Parlament. Emilian, vin întâi la tine. Da, hai să vedem un pic cu Aurul și cu UDMR-ul și apoi comentăm. Și toate aceste imagini s-au văzut și în presa din Ungaria, inclusiv în presa scrisă. Emilian Isailă, ce se întâmplă în Parlamentul României? A fost ceva de nedescris. Aseară i-am văzut pe Budăi, pe Moșteanu, încercând să-i despartă pe oamenii ăștia care aproape se luaseră la bătaie. Asta după ce Simion i-a zburat lui Șoșoacă telefonul, i-a zis că agresează sexual și tot ce s-a mai întâmplat acolo. Da, într-adevăr, Ioana, asistăm la scene destul de greu de imaginat în urmă cu, hai să zicem, 4 ani, 5 ani. Avem un parlament destul de agresiv, avem scene care pot fi greu de explicat și o ținută parlamentară foarte, foarte, hai să zic eu, mediocră, dacă nu chiar violentă pe alocuri. Problema e că, de fapt, ceea ce avem acum este efectul unei scăderi a pregătirii politice a celor care candidează la o funcție de deputat sau senator. Avem oameni care nu știu să se comporte, nu știu ce înseamnă o dezbatere parlamentară, nu știu ce înseamnă o conversație, încearcă să-și impună cu forța punctul de vedere, poziția personală sau grupului din care fac parte. E un efect al modului în care se fac listele cu parlamentarii, un efect, dacă vrei, a modului în care sunt conduse partidele politice din România în acest moment. E un efect al corupției, dacă vrei, încă avem candidați care își cumpără locul în Parlament, plătesc din propriul buzunar către partide nominalizarea și încă avem o mare influență jucată de anumiți lideri care sunt în linia întâi sau linia a doua în conducerea partidului, care își promovează oameni de încredere. Ăsta e efectul, n-ai ce să faci. Pe de altă parte, avem și această formă de, în fine, de folosire a relațiilor a platformelor sociale pentru a transmite un mesaj violent, cât mai ieșit din comun către alegători, astfel încât să cei care fac asta speră să strângă cât mai multe vizualizări, cât mai mulți user care urmăresc și în final să transforme aceste lucruri în acest flux de Dar Emilian, crezi că prinde asta la public? Adică eu știu ideea asta că se uită românul și zice, bine i-a făcut, mă. Dar în momentul în care tu te îmbrâncești-o cu Șoșoacă, adică cui folosește? Nu-mi dau seama, Ioana, fenomenul s-a extins foarte de curând. Nu a fost testat în alegeri până acum, e prima oară când se întâmplă. În fine, ca să fim corect până la capăt, USR-ul în mandatul trecut 2016-2020 a dus un acest tip. Da, dar ei veneau cu pancarde, nu se apucau să se bată, veneau să se îmbrâncească. Ei au găsit această nouă formulă, dar ea a devenit mult mai agresivă și mult mai prezentă. Bine, dacă mă întreb, pe mine aseară au picat și ei în această mocirlă. N-aveau ce să caute. Când ăia se îmbrânceau pe acolo, își vrea să-și ia cutiile să-și vadă de treaba lor. Vrea să plece. Da, și vreau să vi-l arăt pe Focșa de la Aur, în urmă cu câteva minute, înainte să plece din sală. Ăsta e cel care și-a lovit soția, dar zis că s-a împiedicat soția de covor. Ei, acum s-a apucat să amenințe de la tribuna Parlamentului. Hai să-l vedem. Te dai vitează că ești în bancă dacă vin la tine. Avem niciun bun respins. Mai departe. Vino încoace. Ești vitează în bancă, vino încoace. Dacă vin eu la tine, îți fac cunoștință cu nevastă mea. Da, Bogdan Bărbuceanu.
Este chiar penibil. Mie mi-e groază să comentez asemenea imagini. Nu credeam vreodată că o să ajungem să vedem în public și, sigur, din petrecute în cel mai înalt for al democrației românești, Parlamentul României, care ar trebui să fie o emblemă, un simbol pentru statul român, a ajuns o mahala. Spunea domnul Isăilă că nu au pregătire politică. Păi eu vă spun că, din ce am aflat despre aceste personaje, că nu pot să le numesc altfel, nu au niciun fel de pregătire. Adică nu știu care a venit cu o carieră în spate, în diverse domenii, astfel încât să se poată face util în elaborarea unor proiecte de legi. Foarte puțin sunt aceia. Până la urmă, electoratul este de vină, pentru că cine i-a trimis acolo? Sunt șefi de galerii, de fotbal, da, fel și fel de oameni care nu au avut nicio treabă cu nicio profesie. Nu mai vorbim despre tipul de profesie vis-a-vis de cei care trebuie să ajungă în Parlament și care, desigur, n-au nicio legătură nici cu politica, n-ar avea cum să aibă. Și atunci, asta am ales, asta avem. E foarte bine că mediatizați, pentru că poporul român trebuie să se trezească și eu nu cred că cineva poate aprecia astfel de comportamente. Adică nu cred că un partid politic care se manifestă astfel, chiar și USL-ul, vedeam USL-ul cu niște cuburi, cu niște... Ce aveau în cutiuțele astea? Sau ce vreau să demonstrez? Păi nu sunt acolo ca să facă show, ca să facă circ, să ne arate pancarde, cutiuțe, ci să se exprime la tribuna Parlamentului cu opinii, eu știu, contradictorii sau pro sau contra, care să fie argumentate. Nu trebuie să vii cu pancarde, nu suntem pe stradă. Adică ei n-au înțeles care este menirea lor acolo și nici n-au cum să înțeleg că este nivelul lor de Asta e problema, pregătire. Că atunci când nu știi ce ai de făcut la nivel de parlamentarism, te apuci de acest circ grotesc. Sebastian Bodu, bugetul ăsta e făcut praf și țândări, nu are niciun realism, nu are nicio treabă. În loc să discutăm despre fondul problemei, adică ce conține proiectul de buget, discutăm despre circ. Păi. Da, este circ. Din punctul meu de vedere, nivelul clasei politice a scăzut de la un ciclu electoral la altul. Fiecare parlament nou este mai prost decât ăla vechi, dar n-aș fi de acord că electoratul e de vină. Eu cred că ăsta este electoratul. Până la urmă, parlamentul reflectă electoratul care l-a trimis acolo. Am început, cum spunea și Emilian Isăilă, cu un ciclu trecut cu USR-ul. Ei au inventat genul ăsta de parlamentarism. Dar nu era violent, era doar la nivel... Nu era violent, dar era de genul de circ. Adică în loc să duci să spui punctul de vedere într-un cadru formal, să dezbați și să votezi pro sau contra, nu contează, duci dezbaterea politică în circ, în derizoră, cu pancarte, cu cocarde, cu cutiuțe, cu dormit pe jos, mai țineți minte, cu ieși pe acoperișul Parlamentului urlând, cu... Acum a venit Aur, care a preluat aceste idei de la USR, le-a adăugat un plus de violență. Multă violență, chiar. După care a venit și o șoacă care a dus și mai departe circul, adică la modul la care se înjură în Parlament și ce se fac pe acolo, păi își fac plângeri penale, se bat. Vă spun, deci am ajuns la o situație de nebănuit acum 20 de ani. Adică acum discutăm despre altă problemă. Domne, care e corupt, care nu e corupt? Acum discutăm despre care e circar și care nu e circar. Vezi, acoperă toate temele importante. Diferența este că, uite, mă gândeam la legislatura trecută, nu, era epoca Dragnea, în fine, altfel de PSD, oricum, și PSD-ul ăsta e varză acum, dar nu le acordau timp, de exemplu, să vorbească. Și atunci ei își luau pe acolo, dar umblau pe acolo. Diferența e că Auru și Șoșoacă primesc foarte mult timp. Diana Șoșoacă primește timp cât un grup parlamentar de vorbit. Haideți să vă spun eu cum se tranșeau chestiile astea în Parlamentul European, că erau și acolo genul de circar, nu mulți. Mai sunt, cum să nu sunt. Acum erau, deci vă spun ce am văzut eu. Deci dacă unul făcea circ... Domnul Botu, sunt și acum în Parlamentul European. Sunt. Da, sunt și acum, dar nu-i mai văd eu. Eu vă spun ce vedeam eu. Sunt, dar spuneți procedura, că o știți. Da, deci procedura, ușierii veneau și îl dădeau afară pe respectivul individ în sală. Și odată au sărit colegii lui de partid și au făcut cerc în jurul lui și efectiv atunci au venit mai mulți ușieri și l-au luat cu tot cu scaun. Da, la noi, au venit 10 ușieri la tot afară cu tot cu scaun. La noi circulă această legendă. Dacă îmi permiteți, spuneți cum sunt îmbrăcați ușierii, că și asta e foarte important. Ușierii au uniformă, adică chiar impun respect. Da, au uniformă. Da, la noi este legenda asta că nu avem voie să punem până pe el, nu avem voie să votăm. Dar e reală sau e doar legendă? Nu, este reală. Un regulament prin care să îndepărtăm din sala de plen, da, o persoană care este turbulentă, de ce? Pe ideea care votanții în spate. Bun, dar și cel care se află acolo și este deranjant, și el are votanții în spate
și în modul ăsta este afectat. Domnul, adică nu pot, eu nu pot să fiu de acord. Da, oferește, îmi cer scuze că am intervenit. Te rog, te rog. Vă rog. Domnul Bărbuceanu, dar acum avem o majoritate super relaxată. Ce îi oprește să, într-adevăr, să treacă prin Parlament un regulament care nu trebuie să limiteze dreptul de a vorbi sau limiteze parlamentarismul, ci pur și simplu să-l formeze, să-l pună într-o formă astfel încât să fie civilizată, să poți să te exprimi acolo civilizat și pro și contra. Au toate mijloacele acum. Păi eu de asta sunt șocat, că nici măcar când avem supermajorități nu reușim să reparăm. Nu este la o procedură, au un regulament că primesc, li se reține din salariu. Eu cred că nu e suficient, trebuie să-i dea afară. Nu e suficient, european. Da, pentru că ei trăiesc din circ. Unii trăiesc din circ. Dacă le iei circul, ei nu mai se mai pot exprima. Și atunci, în momentul în care faci circ, ca în Parlamentul European, dacă nici acolo nu e democrație, ieși afară din sală, vin ușierii și te dau afară din sală. 2, 3, 5, 10, cât e nevoie, nu poliția. Ușierii, te dau afară din sală. Întrebarea domnului Isaila este foarte bună. Și pe hol cât vrei. Nicio măsură în acest sens, pentru că există o majoritate. Eu nu ca să-ți răspuns, decât dezinteres sau incompetență chiar, la nivelul acestei un pic, că avem așa, Simonis să-i zice că îi sparge dinții, se amenință, se înjură de mamă amândoi, și Simion și Simonis. Da, Daniel Ghiță îl ia de urechi pe ăsta de la USR, pe la bufetul Parlamentului, sare să-l bată pe ăla de la UDMR, îi zice Miroșa Pălin, că apărem în toată presa maghiară. Altfel ăștia de la UDMR sunt absolut inofensivi și culmea, sunt printre puținii din Parlamentul ăla care știu ce vorbesc. Acum că au interesele lor în Transilvania, asta e cu totul altă poveste. Dar Emilian, cine să ia interesele lor într-o regiune a țării de unde absolut provin? Corect. Dar Emilian, cine să ia deciziile? Că tot ei sunt, tot ei fac circul. Deciziile. Deci în momentul în care, hai să zicem, avem o criză parlamentară în acest moment, după episodul de ieri, care a fost în fine un paroxism al comportamentului violent din Parlament, există niște lideri de partid în acest moment, se pot întâlni, pot discuta între ei, pot decide, pot modifica acel regulament, cred că ți-a două zile să-l modifici, să-l pui, că în fine, poți să iei modelul de la Parlamentul European, cu instituțiile, cu ce să crezi pe acolo ca să poți să... Că, într-adevăr, nu trebuie să pui niște polițiști să intre în Parlament. N-ai voie. Trebuie să fie niște oameni angajați la Parlament care vin și intervin și țin lucrurile sub control. Și regulamentul ăsta e simplu, îl faci, îl votezi și dai drumul. Deci, nu, cum să zic, Parlamentul va arăta întotdeauna exact cum arată aleșii și conform legilor pe care le votează cei care sunt aleși acolo. E foarte greu, de exemplu, pentru mine, pentru invitații dumneavoastră, noi trei de aici, să venim să aranjăm lucrurile în Parlament. Noi putem să comentăm sau să ne îngrozim sau cum a făcut presa maghiară, să ia pozele și imaginile alea, să le ruleze astăzi toată ziua pe toate canalele și pe toate exagerele. Păi București, nu știu, dar în titluri scria doar circ. Adică îmi dădeam seama că circ înseamnă cuvântul ăla, da? Îți dai seama că Ungaria, care este super acuzată de autoritarism, și Orban abia așteaptă să dea exemplu, uite ce sălbatici sunt România. Păi adevărul că ieri s-a întâmplat să fim și aceste amenințări pe care le-a făcut Simion către Șoșoacă, pe acum atât să zică, dumneavoastră, a zis Șoșoacă, nu contează, dumne, cu i-a zis. Dacă putem să mai arătăm o dată momentul în care îi spune te agresezi sexual, scroafă. Și spune de mai multe ori. Ea începe să urle și mai tare, dacă vin la tine nu știu ce să fac. Bun, aceste imagini și aceste vorbe ale lui Simion vin în continuare. Fetei violate în tabăra de vară, aur. Discuțiilor cu Simoniț în care se înjură de mamă și la un moment dat îi spune o violez pe măta. Adică pare că sunt niște probleme ceva mai largi în acest aur pe domeniul acesta legat de agresiuni, nu doar fizice, ci pare că și sexuale. O să urmărim imediat acest video, dar Bogdan Bărbuceanu, domnul Simion, nu știu, riscă ceva în declarația asta? Că eu mă gândesc că dacă ieșim acum pe stradă, ăștia, apucați voi, doi bărbați, da? Vedeți, nu, doamnă, pe stradă te agresezi sexual, scroafă, și aia sună la poliție, eu mă gândesc că ceva vi se întâmplă totuși. Pare a fi amenințare, numai că pentru a fi într-adevăr întruinte condițiile conținutului constitutiv al infracțiunii de amenințare, trebuie ca această amenințare să producă o temere reală. Ori eu nu cred din ce am văzut că doamna Șoșoacă s-a speriat atât de tare, încât să discutăm de o infracțiune. Sigur că poate formula o plângere, dar nu face decât să îngreuneze actul de justiție. A depus deja. Cu plângeri inutile. Nu asta este soluția. Soluția este schimbarea regulamentului, adoptarea unor astfel de măsuri prin care să se îndepărteze persoanele care sunt violente și chiar să li se interzică participarea pentru o perioadă de, sub forma unei pedepse, să spunem,
la aceste ședințe de plen și nu, repet, nu putem agrea această idee cum că cel ales nu poate fi supus niciunei restricții pentru că are în spate votanți. La fel, toți cei care trebuie să-și desfășoare activitatea în Parlament au fost aleși și au dreptul să-și desfășoare în condiții civilizate și absolut normale această activitate și să-i reprezinte pe cei care l-au ales. Deci nu asta este problema, nu rezolvăm această problemă cu plângeri penale. Și oricum ele nu sunt... Mă rog, ei oricum ei se iubesc, ei se împacă. Hai să vedem acest moment din Parlament de aseară. Mă rog, i-a trântit și telefonul Simion. Te agresezi, scurafu! Te agresezi, da, asta este ce crede domnul Simion, că este bine să faci în viață. Acum, eu am această suspiciune rezonabilă. Tot că îi se înjură, se amenință la maniera asta în Parlament și o pot să zic ce cred, nu? Ca cetățean al... Să mai mă dea o dată în judecata, oru, că mai m-a dat și am câștigat. Deci, PNL-ul tace. Acum, cine orchestrează? Că PNL-ul tace. Deci cineva orchestrează acolo, că PSD-ului nu-i convine tot balamucul ăsta, că îi place balamucul PSD-ului, dar când îți vine Ciolacu și ăștia urlă în jurul lui și îl împing pe acolo, nu-i mai place, că nu era vorba doar de USR, era vorba de scandalul făcut de AUR, că USR-ul avea doar niște cuituțe cadouri. Hai să vedem niște imagini mai vechi. Cu domnul Simion, când se întâlnește, de exemplu, cu domnul Dâncu, de la PSD, pe 11 decembrie 2020, după alegerile parlamentare din 2020, da? Domnul Simion a venit să ia lumină după ce mai luase lumină, că domnul Dâncu e unul dintre cei care știu foarte bine cum a ajuns AUR în Parlament. Că votanții din România nu prea știu cum a ajuns AUR în Parlament, dar domnul Dâncu știe. După care, 3 ani mai târziu, apar niște imagini. Șoc și groază, domne, într-un weekend, domnul Dâncu... Claudiu Târziu, iarăși, șoc și groază. La aceeași întâlnire, domnul Coldea. Știți pe domnul Coldea? Cum să nu știți pe domnul Coldea? Da. Deci, Emilian Săilă, AUR-ul ăsta nu e dumneavoastră, n-a fost o întâmplare. N-a fost o întâmplare. Și în continuare, răspunde la ce îi se spune să facă. Pentru că trebuie să vină premierul, au ieșit în sală acum. Au terminat scandalul. Da, și mie mi-e teamă că AUR e folosit ca un grup de presiune politică și că, în fine, există anumite persoane care au influență asupra conducerii AUR. Și nu sunt numai din România. Dacă, din ce știu eu și am aflat până acum, domnul George Simion are și, bine, vedem și din comportament și din comportamentul lui și a Dianei Șoșoacă, de ei susțin încă Rusia și așa mai departe. Deci, pe de altă parte, într-adevăr, aș vrea și eu să știu ce știe domnul Vasile Dâncu despre AUR, dar ce știu sigur e faptul că înainte de alegerile din 2020, AUR a avut o creștere exponențială într-o perioadă foarte scurtă de timp și era practic imposibil pentru o formațiune politică fără foarte mulți bani și fără o infrastructură informatică. Nu știu, nici nu știu dacă o poate avea un partid astfel de infrastructură informatică să crească atât și pe rețelele sociale și în ce privește interacțiunea cu electorat. Deci reamintesc încă o dată, am mai scris chestia asta, AUR la alegerile locale din 2020 a obținut în jur de 2% adunați unii peste alții acolo și a terminat la alegerile parlamentare cu, dacă nu mă înșel, 9% sau 10%. Uh-huh. A intrat în parlament. Da, de la, deci da, au avut 0,02 la locale, deci 0,02. Nu, au avut în jur de 1 și ceva. Nu, îți spun eu, Emilian, eram în politică, da. Știu foarte bine, la alegerile locale, la nivel național, AUR a avut 0,02%. Ioana, sunt de acord cu tine, numai că au avut niște candidați gen Simion care au mers independenți și au mai luat niște voturi ca independenți. Nu, Simion n-a candidat independent la alegerile locale, da, Emilian, nu. Deci crede-mă. Da. Deci sunt, bun. Da, oricum, în fine. Nu contează. De la 0 la 9 e imposibil. Fi, deci creșterea este fulminantă și este foarte greu de explicat. Adică nicio formațiune politică din România după 1990 nu a avut o asemenea accelerare și fără, și ca să fim destul de expliciți, fără să se întâmple un eveniment major
cu celelalte formațiuni politice, adică să se fi prăbușit. Nu știu, sunt curioasă ce să se întâmple în continuare. Să fie închis un lider de la PSD sau de la PNL sau să se întâmple care... Așteptăm să vedem când vine Ciolacu în plen. Foarte pe scurt, Sebastian Bodu, înainte să schimbăm subiectul, e coordonat de cineva? Aur. Eu nu cred. Nu crezi în asta? Nu. Și faptul că a crescut de la 0, la 10 a fost pentru că a făcut politică de mers din sat în sat, din comună în comună. Domnul Bodu, au mai făcut și alții politică. Nu știu ce să zic. Și acum au crescut de la 10 la 20. La... N-aiba știe cât o fi. Nu știu ce au să zic. Au mai fost situații. Eu am văzut sondaje, nu toate sondajele arătau, dar erau sondaje care îi dădeau cu 6-7, au luat 9. Nu cred că... că în Parlament cineva s-a bucurat că Aur face scandal și au stat frumos în bancă și lasă că îi lăsăm pe aia, dar nu înseamnă că iau... Sunt păpușari. Sau... Eu zic că băieții de la PNL din Ardeal, băieții aia de la Bistrița, băieții de la Bistrița, de exemplu, de la PNL, domnul Dâncu de la PSD, de la Cluj, nu știu, apropo, Rareș... Gândiți-vă că... Ce face Rareș? Nu e Rareș, da. Gândiți-vă că USR a mâncat foarte mult întâi de la PSD, după aia de la PNL, de la USR a mâncat de la toată lumea. De are scorul ăsta pe care l-are de la toți a luat. Pe toți a... Da, USR a mâncat tema anticorupție. Acum problema este ce se întâmplă în continuare. Bine, hai să-l vedem pe președintele nostru într-un moment epic. Deci omul era liniștit, era pe covorul roșu, ieșea de acolo, se plimba, se ducea la mașină, avea un plan cum să joace golf. Înțeleg că și-a făcut un teren de tenis cu nocturnă, cu tot acolo la căsuța lui. Și apare o doamnă, domnule. Tu apare Anca Simina de la Record, domnule. Cât ghinion în viață să ai așa. Tu ești liniștit, te duci acasă să mănânci acolo liniștit la tine niște creveți, să joci niște golf. Și apare doamna de la Recorder să te întrebe de ce nu vrei să desecretizezi costurile de la vacanțele tale de lux. Domnule, stai, te uiți, ești cu ciucă după tine, să vedeți imediat. E cu ciucă după el, ciucă îi zice amonoarea, nu știe cum să-l mai scoată, nu știe cum să se urce mai repede în mașină. Îl întreabă, domne, 40.000 de oameni v-au trimis personal e-mail-uri în care vă cer să desecretizați costurile. Și Iohannis zice, mulțumesc, nu am ce să răspund la chestia asta. O să vedem imediat și imaginile. Bogdan Bărbuceanu, de ce este acest secret de stat cu călătoriile președintelui? Că bugetul e public, că banii se dau de acolo. Pentru că ar trebui să fie public, așa ne spune și legea, dar să știți că legea privind secretizarea acestor informații pe diferite clasificări trebuie să obligă justificarea unui interes, a unei motivări. Ori domnul președinte, atunci când a dispus această măsură, trebuie să și argumenteze potrivit legii care este justificarea pentru care există, se impune cu necesitate această secretizare. Sigur, vom vedea la un moment dat, dar până când însul nu decide și mă îndoiesc că o va face, pentru că îi cere presa sau opinia publică, nu se coboară domnia sa la acest nivel să răspundă presei sau societății civile. Și dacă nu o va face, sigur că vom afla peste mult timp. Hai să-l vedem în toată splendoarea pe președintele nostru. Domnule președinte, 40.000 de cetățeni vă cer desecretizarea cheltuielilor de călătorie. Ce le răspundeți? Sunt 40.000 de e-mail-uri pe care le-ați primit individual. V-au informat consilierii dumneavoastră în legătură cu acest subiect? Mulțumesc. Veți desecretiza aceste contracte? Le veți răspunde acestor cetățeni? Sebastian Bodu. Mi-a de așteptat. Și asta e adevărat. Mi-a de așteptat răspuns. Că ce vă aștepta să spună? Da, cum să nu? Mâine dimineață. Dacă ar fi fost înclinat către transparență, nu l-ar fi secretizat din stat, pentru că nu sunt informații care să presupună clasificarea. Bine, ați văzut că și a apărut în presă pe baza bugetului administrației prezidențiale niște calcule estimative. Da. Deci cam știm ce s-a întâmplat. Noi știm, dar nu știm oficiale, că sunt calculele jurnaliștilor. Nu contează, oficiale, neoficiale, cam știm, da. Bun, da. Dacă ele puteau fi dezvăluite, sigur că președintele ar fi venit și ar fi spus care este motivul acestei secretizări.
Ori din acest refuz e clar că ceva este sub semnul întrebării. Atunci tu secretizezi adică ceva, ceva, are legătură cu securitatea statului, sigur, cu siguranța națională. Sigur, și vii când vezi că e ta presiune publică pe tine, vii și afirmi, arăți public. Dom'le, ăsta a fost motivul care a stat la baza acestei soluții. Deci și nu trebuie neapărat să desecretizeze, dar să ne spune de ce. Ultimul buget, acum când i-au dat banii, a fost la confidențiale. S-a trecut la finalul ședinței de guvern și i-au mai dat 7 milioane. Eu știu așa că înainte, partea aia de memorandumuri și bani alocați la confidențiali erau pentru zona de armată, siguranța națională, dar nici acolo nu prea. Dar mai multe erau ajutor de stat, de exemplu, la CEO Oltenia și multe altele. Se treceau la confidențial, acolo și aia era, se dădeau după aceea cu explicațiile de rigoare. De ce bugetul administrației prezidențiale? Că nu cred că și-a făcut sistem de apărare antidrone Shahed la el, la Cotroceni, Emilian Isăilă. Da, nu, în mod sigur, nu. Problema e că, într-adevăr, cum spunea și domnul Bodu, plecând de la ideea domniei sale, noi cam știm care e bugetul de transport. Chiar de transport al președintelui. Chiar nu înțeleg de ce rămâne cantonat în această vulnerabilitate și nu ridică secretizarea, pentru că cu cât se încăpățânează mai mult și refuză mai mult dialogul pe acest subiect, cu atât o să creeze mai multă tensiune în jurul acestui subiect. Aici n-aș fi de acord. De ce? Domnul Isel, cred că dacă desecretizează, mai mult va alimenta... A, este și mai tare dezbaterea da, publică. Dezbaterea va fi mai anticipată și pe de altă parte, care-i miza? Președintele pleacă, oricum e... Adică nu-mi dau seama. Va fi mult mai rău după următorul președinte care va veni și va da publicității cheltuielile. Va fi mai rău pentru cine? Dacă... Nu știu dacă le va putea da. Pentru imaginea de după, președinte. Da, după viață, ce mai contează domnul Isăilă? Păi, dar stai un pic, că nu cred că Klaus Iohannis va muri după ce nu va mai fi președinte. Păi nu, dar nu va mai avea o funcție internă. Păi așa, și acum cu ce l-afectează la funcția internă această secretizare? În opinia mea, poate cred că mai... Poate că o funcție internațională sau europeană. Mai crede cineva că președintele ăsta mai eu ajunge? Eu n-am zis că ajunge, am zis că urmărește. După ce ai plătit 100.000 de euro pe un avion super de lux, nu te va mai numi nimeni. Asta nu, da, n-am de unde să știu chestia asta. Nu, dar va fi foarte greu. Părerea mea că își dorește o astfel de funcție, acum nu știu. De dorit își dorește una pe unde poate să meargă mult, să se plimbe mult. Eu cred că și cea de la Uniunea Europeană când l-au văzut că se plimbă azi doamne. Cred că și le-a sărit basca la ăștia de Uniunea Europeană când au văzut că... E, lăsați că și ăștia la Uniunea Europeană au niște deplasări. Da, parcă totuși... Mai este scandal din când... Nu așa, nu așa. Parcă totuși al nostru... Resume mult mai mic, într-adevăr. Da, se plimbă și Ursula von der Leyen. Mă rog, ea e mai mult cu vaccinurile decât cu plimbările. Bine... A apărut nenorocirea asta de la Odorheiu Secuiești și acum când venea să scriu producătorul meu că vorbim în continuare despre asta, venea să-i spun Crevedia și tot vine să spun mereu Crevedia pentru că mi se pare că e o tragedie de amploare deosebit de mare Odorheiu Secuiești, dar noi nu ne dăm seama cât de mare putea să fie dacă nenorocirea asta se întâmpla noaptea. Dar s-a întâmplat ziua, v-am zis că ora trecută că patronul a fost reținut, doar ăsta e singurul vinovat. Patronul de la firma care s-a apucat de lucrări pe acolo să pase niște șanțuri în jurul acestui internat. Acum, chiria la internatul ăsta o plătea primăria Odorheiu Secuiesc. O chirie de 300.000 de lei pe an, doar că nu a fost așa mereu. Această chirie a fost dublată de la 180.000 de lei la 300.000 de lei, hai să vedem documentul, în numai 4 ani. Clădirea a intrat în reabilitare acum, în decembrie 2023, da, asta este hotărârea, să dăm mai jos, a Consiliului Local al municipiului Odorheiu Secuiesc, prin care se trece de la chiria de, mai jos un pic, se aprobă stabilirea nivelului chiriei pentru anul 2018, era 180.000 de lei și mai apoi se ajunge în 2023 la 300.000 de lei chiria pe care o plătea Arhiepiscopiei Greco-Catolice. Acest internat e construit în 1910. Firma aceasta, de-a lungul vremii, a operat lucrări de vreo 15.000 de euro fără licitație și la liceu și la internat. Acum, într-adevăr, exista acolo o lucrare, hai să dăm și cealaltă imagine, și se vede, este un șantier în lucru, beneficiarul este Arhiepiscopia Romano-Catolică Alba Iulia și începea acum în 2023, cu termen de finalizare în 2026, acest șantier, însă vă rog să observați că nu este din banii români, guvernului român, da?
pentru că 1,8 milioane de euro urmau să fie dați de la guvernul de la Budapesta. Eu am zis că guvernul de la Budapesta știa că are acest internat în România. Guvernul de la București nu știa că are acest internat în România. A aflat după ce s-a prăbușit peste acești copii. 45 erau atunci în acel internat. După cum știți, un băiat de aproape 18 ani a murit, din păcate. O fată este în comă, iar alta este într-un risc ridicat de a paraliza. Bun, Sebastian Bodu. Dincolo de discuțiile astea despre reabilitări, clădiri vechi și așa mai departe, noi vorbim despre faptul că 100 de copii erau cazați. Primăria știa, conducerea liceului știa, Ministerul Educației află astăzi, guvernul află astăzi. Câte școli și internate sunt în situația asta, care, în mod normal, n-au autorizație ISU, n-ar trebui să funcționeze și totuși funcționează că n-au un să-i ducă. Deci este fiecare pe riscul lui. Deci dacă ar trebui să dacă ar ține cineva cont de legislație, ar trebui să iasă din clădirile astea. Unde să ducă, nu știu, în cort, nu știu. Acum, schimbăm subiectul, cine, firma care a făcut lucrările alea, păi da, cineva n-a văzut că ăștia sapă mai mult decât trebuie, că așa am înțeles. Da. Un diriginte de șantier care semnează acolo pentru conformitate. Sabina, hai să dăm o imagine cu șanțurile alea în jurul clădirii. Da, da, Sebastian. Asta vreau să zic, de ce acum, când se întâmplă tragedia, cineva observă că o firmă de construcții nu respectă legislația specifică. Că sunt mai mulți care verifică. Mai ales că sunt ăștia fiind cu bani de la Budapesta și ei, cu o zi, două înainte și în ziua în care s-a întâmplat nenorocirea, da? La nivelul ăsta se săpa la o clădire veche de 100 de ani. N-a mai rezistat, da. Evident, s-au crăpat pereții, a căzut încuiala, a spus copii, spune toată lumea, da? Adică, uitați-vă... Deci probabil că nici nu-ți trebuie cunoștință de specialitate să vezi că un astfel de șanț automat supresește peretele. Cum, despre ce vorbim? O clădire veche de 100 de ani, o treime din ea s-a prăbușit practic, te rog. Da. Deci ce putem să facem în situațiile astea? Că eu altceva... Deci probabil că o să pasă da. Subzidească, să facă consolidarea. Nu se face așa. Da, nu știu, habar. Da. E clar că s-au încălcat normele în construcții, dar aici problema care trebuie dezbătută în spațiu public cu prioritate este numărul acestor clădiri care prezintă un pericol pentru copii, pentru bolnavi, pentru că sunt spitale cazate în clădiri din 1900, 1910, 1920, care n-au suferit consolidări și care se pot prăbuși și din alte considerente, nu numai intervenția unor alte lucrări adiacente. Deci, cred că administrațiile publice locale trebuie să inventarieze aceste clădiri și acolo unde există un risc să găsească soluții, pentru că eu nu pot fi de acord, n-au unde să-i ducă. Dacă ți-asumi să fii administrație locală, trebuie să găsești o soluție. Și bani cred că există peste tot. Domnul avocat, uitați-vă la clădirile de pe Maghiaru, câte sunt cu bunii negocieri și la un moment dat au evacuat tot de acolo spații comerciale. Acum s-au întors înapoi, că n-au un să se ducă. Nu este știu care proastă legislație. Da. Politicul, clasa politică ar putea să aducă... Păi clasa politică a modificat legislația și a dat pe toți afară. După care cei care au plecat cu presiuni au revenit. Au zis, domnule, nu avem unde să ne ducem, murim de foame. Înseamnă că legislația nu a fost tocmai corectă. Nu, a fost modificată și a fost remodificată. Aduceți-vă aminte că erau goale toate spațiile alea de la partea pe Maghiaru. Acum sunt bine ele. Deci ei au vrut să se întoarcă acolo. Tot, da. Ei au dorit să se întoarcă acolo. Autoritățile trebuie să ia măsuri. Aici nu este că vrea proprietarul sau că nu vrea. Atâta vreme cât viața lui este pusă în pericol, așa eu e vă și când mergi cu mașina. Eu poate spun vreau să merg cu 200 la oră. Să zic, domne, ne întoarcem pe riscul nostru. Dar nu există așa ceva. Dacă se întâmplă ceva, pentru că orice astfel de activitate într-o societate normală care generează un risc pentru făptuitor sau pentru alte persoane este sancționată. Adică statul nu poate să închidă ochii și să spună, domnule, dacă ăsta vrea să moară, lăsăm să moară. Eu nu zic că aș face așa. Eu doar vă zic că dacă am respectat legislația ISU, ar trebui să închidem jumătate absolut din școli. A, da, peste noapte. Unde fac școală copiii ăia? Adică vă întreb, unde fac școală? Normal că se întâmplă astfel de tragedii. Aceste lucrări. Îți dai seama că trebuie făcut ceva, dar ce? Na. Da, ei își dau seama că trebuie făcut ceva când începe școala. Am înțeles, toată vacanța de vară nu se întâmplă absolut nimic. Vă spun că nouă ne ușor să dăm din gură la televizor. Asta vă spun. Bun, dar și să nu faci nimic este și mai ușor, să știți. Da, dar de făcut ceva, la urmă, da, tot ține de bani. Haideți nu se poate. Haideți să facem un buget în care să alocăm, să luăm de la ce nu trebuie, habar n-am, să alocăm către astfel de consolidări. Să discutăm bugetul, așa cum spuneam. Da, bugetul ar trebui discutat, dar nu e. Emilian, te rog. Da, pe de altă parte, e corect ce au
spus antevorbitorii mei, dar pe de altă parte aș face observația că în unele locuri se face, în altele locuri nu. Și asta ține foarte mult de implicarea, de forța administrației locale. Pe de altă parte, la nivel central, ce nu observ eu, nu există niciun fel de straturi de astea de alarmă și prevedere. Pentru că cred că toate aceste imobile de care vorbeam, care unele sunt în stare foarte gravă, unele sunt spitale, ai putea să le pui pe o listă de priorități și să vezi care este cel mai grav afectată, care are cel mai mare pericol la incendiu, care are cel mai mare pericol de dărâmare. Care... Și, într-adevăr, nu sunt bani, dar făcând o listă de priorități, poți și cineva să poate ocupa, măcar știu primarii, că au în județul lor, da, sau președinții de consilii județene, că au în județul lor trei spitale. Domnule Săilă, aveți dreptate, dar situația despre care vorbim este exact opusul, adică s-au alocat bani de la guvernul maghiar, nu contează, măcar o luare le pasă dacă nu ne pasă. Deci de la guvernul maghiar ca să reconsolideze o clădire și culmea greșește constructorul. Adică aici e adevărat, aici e altă situație, greșește cu. Adică banii erau, adică banii erau, voință este, da, bravo lor și cine greșește un dorel. Dar cred, domnul Bodu, că și aici administrația locală, primăria din Odorheiu Secuiesc are o responsabilitate. Pentru că ideea că trebuie să pună pe cineva să urmărească lucrările, dar mai ales dacă primăria nu, există un diriginte de șantier, aici o legislație specială. Există direcție specială, disciplina în construcții. Da. Se numește, care verifică toate aceste șantiere în lucru. Plus că există, iar sigur, șanțul pe care l-a prezentat, șanțul pe care l-a prezentat Ioana, eu l-am numit așa, nu știu dacă s-a auzit, i-a dat la temelie, adică ăla e un șanț care pare făcut special ca să dărâm clădirea. Și o construcție nouă ar fi putut să fie afectată. Da, și o construcție nouă, vorba lui Bogdan, dar într-adevăr... Vă dați seama, vorbeam de câte clădiri sunt cu risc, vă dați seama câți dorei sunt de genul ăsta care dărâmă. Da, dar la șeful firmei, patronul care e și reținut. Păi l-au arestat, da, l-au reținut. El singur a declarat, a zis, domne, cine a ordonat, cine a decis aici? Și el a zis, eu am ordonat să se sape cu excavatorul. Declarația lui video, adică omul zice, da, eu am ordonat. Da, nu sunt specialist în construcții. Și zice, e foarte posibil nu să am știut, nici. Zice, nu am știut că sunt copii în interior. Domne, erau, nu erau copii, dar cineva știa, adică nu era într-un câmp, erau ai. Da, aici înseamnă o lipsă de procedură, domne, când sapi, da? Când consolidezi? Ce se întâmplă cu copiii? Adică faci consolidarea în timp ce clădirea este locuită? Aici e nebunie. Prevede măsuri de siguranță suficiente astfel încât o clădire să nu fie afectată, indiferent că sunt... Corect, adică nu ne expunem la riscuri în construcție. Da, nu știu. Ori e clar că aici nu s-a respectat. Și a avut motiv de la o reținut. Și e clar, după părerea mea, că această firmă care avea lucrări în zonă nu a fost supravegheată de autoritățile competente, tocmai pentru că era de acasă. Da, e o firmă de acasă, am arătat ora trecută, pentru că au contracte cu primăria, cu școli, cu liceu, autorii adicitați. Și asta cu firma de acasă e foarte întâlnită, pentru că de obicei legislația încurajează asta, că e prețul cel mai mic. Și atunci sunt unii care, gen dorel. Da, e dorel, dar are prețul cel mai mic. Niște contracte mici, avopsii la liceu. Contractorul nu poate să spună, domne, nu te iau că ești dorel. Nu, n-am voie. Și cu atribuire directă, pentru că am văzut sumele, erau micuțe, 2.000, 4.000 și atunci puteai să iei cu atribuire directă, dai un vopsit, asta este, din păcate, dar problema e alta, că a murit copilul acela și nu știm ce va fi cu celelalte fete care sunt internate în spital. Adică... Da. Vă mulțumesc tuturor, domnilor. În Parlamentul României a ajuns Marcel Ciolacu. Urmează votul pe bugetul țării pe 2024. Este acum în discuții cu Alfred Simoni, sunt biroul președintelui interimar al Camerei Deputaților. Noi mergem într-o scurtă pauză, ne întorcem foarte scurt pe final să vă spunem exact ce urmează în Parlamentul României. V-am spus, Aur a părăsit deja plenul, se boicotează votul pe bugetul țării. Vedem ce va fi în următoarele ore. Rămâne aici. Din nou în direct, doamnelor și domnilor, e pe final dezbaterea din Parlamentul României cu privire la buget. A ajuns acolo și Marcel Ciolacu. Deocamdată este liniște. Vă arătăm imagini în direct din plenul Parlamentului României. Acolo unde vă spuneam că a ajuns și premierul Marcel Ciolacu, e în discuții și cu Alfred Simonis, șeful interimar al Camerei Deputaților. După scandalurile de aseară și de astăzi, urmează mult așteptatul vot pe bugetul țării. Întrebarea este,
cine va rămâne în sală, pentru că AUR deja a ieșit și a amenințat cu boicotarea votului. Vom vedea până la urmă câte voturi, cu ce emoții. Iată premierul României alături de Sorin Grindeanu și de ministrul apărării Tâlvăr așezați la tribuna din plenul Parlamentului. Urmează așadar finalul acestei telenovele pe bugetul țării. Nu au fost dezbateri pe buget efectiv, nu au fost dezbateri reale pe finanțele țării, a fost doar circă cu multe îmbrânceli, înjurături, amenințări, toate astea la propriu, însă au fost aproape 20.000 de amendamente depuse la acest buget. Faceți și dumneavoastră un calcul, discuțiile au început la 10 azi dimineață cu un scandal monstru și acum la ora 5 ne pregătim să votăm. Deci 20.000 de amendamente discutate la mișto total în Parlamentul României. S-a ales practic praful de orice urmă de parlamentarism în România. O mahala, un maidan bine gestionat de AUR și bine controlat de coaliția aceasta de 70%. Mergem în scurtă pauză de publicitate, ne întoarcem însă și vom vedea votul final pe bugetul României pentru 2024 și tot de la fix să discutăm și despre ce se întâmplă cu pensiile și vă arăt și câți bani aveau la cec copiii lui Ceaușescu la Revoluție. Ne întoarcem.